Caracterul religios și scopul acestei cărți poate însă fi prezentate în 4 observații, 4 elemente importante. Mai întâi, cel mai izbitor lucru este acela că numele lui Dumnezeu este absent din toată cartea. Însă Dumnezeu este în fiecare capitol, ca implicare. Nu există altă carte în Sfânta Scriptură, cu excepția Cântarea Cântărilor, în întregul volum sacru al Bibliei, în care numele lui Dumnezeu nu este menționat. În cartea Cântarea Cântărilor este pentru o singură dată numele Domnului. În rest, nu apare Dumnezeu sau alt nume al lui Iahve. Cu toate acestea, niciun necredincios în Dumnezeu nu ar fi putut să scrie cartea Estera și în același timp niciun credincios în Dumnezeu nu poate să citească această carte fără să-și întărească credința prin citirea ei. Ajutorul și izbăvirea vor veni din altă parte pentru iudei și tu și casa tatălui tău veți pieri, și întrebarea care urmează este răscolitoare. Cine știe dacă nu pentru o vreme ca aceasta ai ajuns la împărăție? Poate să fie preluată această întrebare și aplicată fiecăruia dintre noi. Cine știe dacă nu pentru o vreme ca aceasta tu te-ai mutat în blocul acela? Cine știe dacă nu pentru o vreme ca aceasta tu lucrezi la instituția aceea? Cine știe dacă nu cumva pentru o vreme ca aceasta tu ești la pensie? Cine știe dacă nu pentru o vreme ca aceasta te-ai căsătorit în familia aceea? Sau te-ai mutat de acolo? Ai plecat din Spania? Ai plecat în altă parte? Cine știe? Întrebarea aceasta este deosebit de importantă și poate fi aplicată la orice situație. În al doilea rând, valoarea religioasă a acestei cărți o arată sărbătoarea națională, care este dovada unui eveniment istoric petrecut în cartea aceasta. Sărbătoarea Purim a fost atunci inițiată, ținută cu mare cinste, ținută cu mare regularitate, solemnitate și mai ales cu mare bucurie printre evrei. Templul poate dispărea, dar Purimul niciodată a fost unul dintre proverbele evreilor de-a lungul secolelor. Această carte a Esterei a fost scrisă pentru a explica originea acestui festival național, care este până în zilele noastre. Al treilea element care conferă nuanța religioasă a cărții Estera este în faptul că cartea aceasta, este o lecție de morală valoroasă pentru întreaga omenire. Nu numai că marele adevăr general, că măreția și prosperitatea pământească sunt trecătoare, nu doar acesta este adus efectiv înaintea noastră, dar aflăm în paralel și faptul că Dumnezeu îi smerește pe cei mândri și înalță pe cei smeriți care se încred în El. Și dacă Dumnezeu este neschimbător, dacă așa a fost atunci, o face întotdeauna. Punctul al 4-lea, providența lui Dumnezeu este afișată în mod implicit. Suntem puși în contact cu dreptatea și cu domnia celui prea înalt. Se face o mare izbăvire, în timp ce mijloacele sunt umane, eliberarea în sine este divină. Dumnezeu apare ca puternic să mântuiască. Cartea este în consecință una potrivită în mod special pentru cei aflați în suferință, în nedreptate și în mare necaz. Câteva lucruri din această carte în sine sunt foarte instructive și de mare folos. Scopul consemnării povestirii este să arate cum a fost făcut pentru Estera drumul spre coroană, pentru ca ea să fie un instrument pentru a învinge complotul lui Haman. Și asta cu mult înainte ca acest complot să existe. Să putem observa și să putem admira previziunea
și întinderea vastă a providenței. Aceasta era întrebarea pe care o prezentam mai devreme. Cine știe dacă nu pentru o vreme ca aceasta tu ai ajuns aici? Este foarte important să ne punem și noi întrebarea aceasta de fiecare dată când căutăm să găsim rostul vieții noastre și sensul ei.